Am o mare bucurie pentru momentele când îmi dați idei și mulțumesc pe această cale lui Violeta Screciu pentru că mi-ai sugerat să fac un video despre blocajele emoționale și cum ele se manifestă în viața adultă. Aceste programe sociale, familiale, pe care alții le-au trăit, ni le-am însușit și noi prin imitație comportamentală și astăzi, adulți fiind, le trăim și retrăim fără să știm de unde sunt, încotro se duc și ce rost au în viață. Despre ce este vorba în acest video, să-i dăm drumul. Dragii mei prieteni, pentru că văd la foarte mulți dintre noi faptul că avem aceleași atitudini față de aceleași situații toată viața și tot nu suntem mulțumiți. Tot nu suntem bucuroși de ceea ce ni se întâmplă și tot timpul exterior ar trebui să se schimbe, să fie altfel, mai colorat, mai frumos, mai fericit, altul să-mi dea, altul să-mi facă, altul să-mi zică. Și rar ne gândim că de fapt toate aceste lucruri stau în modul nostru de percepție și ceea ce noi de fapt vrem să primim nu suntem capabili să dăm în exterior. Că nu am învățat cum, unde și nici de la cine. Ei bine, aceste blocaje pe care de multe ori le avem în această viață, spun blocaje pentru că ele nu ne lasă să fim mai mult decât suntem acum. Și blocaje pentru că ne-am blocat într-un eveniment din trecut care ni l-am însușit prin repetiție, prin imitație și a rămas acolo să ne comportăm la fel față de o situație din mediul înconjurător. Iar dacă până mai ieri tot ceea ce primeam ca un răspuns din partea unui om, reacționam cum am făcut-o până ieri, astăzi nu putem să schimbăm acest comportament. 1. Din neatenție, 2. Nu știm cum să-l facem. Când mă supără un om, am tendința să mă întristez, să mă supăr și eu pe el sau să mă îndepărtez. Exact lucruri pe care le-am făcut 5, 10, 20 de ani, la fel. Ei bine, dacă vreau să ies din acest tipar, în acest blocaj comportamental, prima condiție este să mă observ pe mine, să observ dacă asta vreau cu adevărat. Acel om, văd ce mi-a spus, modul cum mă simt și dacă eu asta vreau, dacă așa aleg, vreau să trăiesc și am nevoie de atenție asupra mea. Un blocaj este un eveniment din trecut care a fost foarte emoțional, foarte puternic, sentimental, o stare foarte intensă și am luat-o ca fiind un lucru permanent. După cum bine știți, am mai spus și în videourile trecute, copiii iau decizii permanente la situații temporare. Și așa am luat și această decizie în trecutul meu cândva, undeva, cu cineva, să mă supăr pe un om care se supără pe mine. Și mai departe am reacționat cu această supărare față de mai multe medii, față de mai mulți oameni, față de mai multe contexte, fără să văd, băi, de fapt, eu așa vreau să fiu, mie îmi place partea asta mea, îmi este mie utilă partea asta mea și dacă nu este, atunci de ce să o avem? Ei bine, prin atenție ne descotorosim de ea și o eliminăm. Blocajul este un efect al neatenției, este un efect al faptului că avem toată atenția în exterior, în afara noastră, dar nu a noi înșine. Deblocajul și dorința de a rămâne cum vrem să fim este în a fi atent mai mult la mine sau și la mine și la exterior simultan, adică în același timp, văzându-te pe tine și văzându-mă pe mine cum te văd pe tine. Atunci eu pot alege cum să mă comport față de tine. Dacă doar te văd pe tine fără să văd pe mine, același comportament o să am față de tine cum am fost și ieri, neștiind că eu aleg comportamentul acum. Dar dacă sunt atent la mine și sunt atent și la tine, eu aleg ce să fac cu tine. Și astfel supărările sau tristețile, invidiile, întristările, mâhnirea, teama, frica
pot dispărea. Toate aceste comportamente pe care noi nu le vrem și am rămas în ele, ca blocajele, mai au și o a doua caracteristică. Și anume că toată atitudinea noastră din trecut nu mai are rost. Sub nicio formă să o judecăm deloc. Tot ce am făcut, am învățat, iar tot ce facem acum. Și ne bucurăm de ceea ce vrem să facem acum. Astfel, toate autojudecățile din trecut sunt doar momente pentru care nu mai merită nicio clipă să mai pierdem timpul în mintea noastră cu ele. E nevoie acum, instant, să fim mai atenți la ce se întâmplă în față, în viață, în realitate. Și astfel ce a fost în trecut se va trece. Și eu văd ceea ce am acum cu un om, cu o situație și eu cum aleg să o trăiesc pe asta. Cel care se autojudecă, se autocritică, se autoflagelează, se autosabotează, nu face decât să imprime și să imite din nou mecanismul blocajului în interior, fără să ajungă undeva la vreo șansă, prin propria sa putere, să-și deblocheze acel comportament și să iasă deodată, dacă până mai el se supăra pe cineva astăzi, să accepte și să meargă, să ducă la acel om care l-a supărat, să-i spună: spune-mi, descarcă-te, zi-mi ce ai pe suflet și eu să te ajut. Și folosind o astfel de atitudine, devii tu nu doar un exemplu, un etalon al celorlalți, ci devii un om care își însușește transformarea. Și transformarea este un proces mai greu, mai neplăcut, dar care are enorm de multe, arăt cu pumnul, da? Beneficii către lucrurile care nu sunt favorabile în viața noastră. Vedem așa cu pumnul: ia plecați mă de aici, hai, valea, marș cu voi. Încât să facem loc transformării din neutilitatea unui comportament în utilitatea sa și să fim cine vrem noi să fim. Astfel, Vioreta Screciu, îți mulțumesc foarte mult pentru această idee cu blocajele comportamentale și, dragi prieteni, dacă aveți alte idei, vă rog foarte mult, împărtășiți-le pe acest canal și o să facem dezbateri fără să le credeți, ci să le practici pentru propria dumneavoastră folosință. Dacă v-a plăcut, un like, un share și un subscribe aici cu clopoțel cu tot, ca să fiți la curent cu transformările pe care dumneavoastră le veți în viața voastră. Să vă fie de bine!